Un moldovean stabilit în Franța a descoperit la piața Joinville din Paris struguri crescuți la noi. Acesta s-a arătat surprins și, din câte se pare, chiar a cumpărat, recomandându-le și altora, scrie realitatea.md. Prețul unui kilogram de poamă este 2,99 euro, adică în jur de 60 de lei, conform cursului valutar oficial. Se estimează că produsul a fost importat în Franța prin intermediul unui SRL cu sediul la București.